Bună ziua și bine v-am găsit la Prof. Online cu exerciții de matematică la clasa 1. Clasa 1, sigur că da. Este mare o prezentă aici, da? Tema pentru acasă. Acasă. Clasa 1. Și clasa 1. La pupitru, la comandă, Mario. Deci Mario este cel care conduce lecția. El și-a și pregătit tema. Era vorba de 7 zile, nu? Tu, om de afaceri, constructor, toată povestea o știm de el rămasă. Și 7 zile, care sunt de două tipuri, vilele acestea. De cu câte? Cu 3 camere. Și cu? 7 camere. S-a întâmplat să fie 7 vile. Poate a nu se face confuzie cu 77 din partea asta. De aceea merg așa și o să modificăm la următoarea problemă de face cu 8 vile, să zicem. Ca să nu să fie o spatele. Deci cu 7 vile, cu 7 camere. Da? Cu 7 camere. Sunt vile. Printre cele 7 sunt și cu 3 și cu 7 camere. Problema este că tu acum mă pun pe mine la încercare și îmi dai 7 vile. 7 vile și 37 de picioare. 37 de camere. Camere. Aia ca picioarele cu problema anterioară, da? 37 camere. 37 camere. Dragilor, dacă tu ai făcut așa fain cu problema asta și este perfect, eu sunt cel mai fericit pe ziua de astăzi. Deci, tu mă întrebi pe mine acum așa. Câte camere sunt din cele 7? Câte vile sunt din cele 7 cu 3 și câte sunt cu 7? Da? Să destul de urcat. Am să fac cele 7 vile. Cele 7 cerculeți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfect. Și din experiența care o am eu de la metoda asta șmecheră, am să presupun că toate ar fi cu 3 camere. Deci presupun, da? Presupun că toate sunt cu 3 camere. Am scurt asta mai încoace, cam spațiu aici. Și atunci eu repartizez câte 3 la fiecare. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Câte oare câte camere fac în total? Trebuie să mă ajut aici, că cel mai greu mi-este la... 21. Cum ai făcut? Păi, v-ați făcut până la 21, până la 12. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Excelent! Excelent! Deci 21 camere am consumat. 21 sunt acum departizate. Și totuși tu mi-ai dat 37. Ce să fac acum? Din cine se scade? 37. Așa, din 37 scade 21 consumate. Ca să văd ce camere m-am pus. Că le-am pus vin de la vinile cele cu 7. Da? Da. Deci, ce fac în etapa asta a doua? Din 37 scade pe 21. Și face cât? 7 minus 1, 6. Așa. Și 3 minus 2, 1. 16 camere în plus care vin de la vilele cu 7 camere. Wow! 7 camere. Acum punem, cred că, 4 la... Asta e de la 3 ca să ajungi la 7. Îți mai puneți 4, da? Mă punem 4, pentru că cred
pune 4. Deci 16, astea 16 camere. Astea 16 trebuie să fac cum de cât e 4. Doar 4 de 4 ori. De 4 ori, 4, 4, 4 și 4, da? Și uite, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, și câte grupe de 4 am consumat, astea sunt vine toate de câte? De 7. De 7. Răspuns. Răspuns corect. Sunt câte de 7? 4. 4? 4 camere. 4 vile. 4 vile. 7. Cu 7 camere. Și 3 vile cu... 3 vile. Cu 3 camere. Cu 3 camere. Foarte tare. Dar profesor, mă aștept la picioarele. Vrei și picioarele? După aia costă 99, că deja știu. Bun, bun, ajungi acolo. Ok. Îți place foarte tare să faci mașină, dar să facem proba. Cu 7 camere am un 7, un 7, un 7, un 7. Deci ar fi 28. 7 cu 7, cu 7, cu 7, egal cu 28 camere. 47, 28. Deci și da, mă mulțire să faci cu ocazia asta. 47, 28. Foarte tare. Pentru că știți mai ce îl spărțim în 4, 4, 4, 4. Exact. 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus de câte ori? De 3 ori. Atât. Cât faci aici? 3 ori 3? 3 ori 3, 9. Nu, mă! Fă 3, 6, 9. Foarte bine. 3 ori 3. Care face 9 camere. Și acum dacă le aduc, eu fac proba. 28 și cu 9. 28 și cu 9. Luăm de la 8, 1, face 7. Luăm 10, punem 10 care am format-o la 3. La 20, așa. Și egal cu 3, 37. 37 de camere. Perfect, aici. Deci, 37 e cerut, 37 am obținut și eu. Deci repartiția este perfectă. 4 vile cu 7 camere și 3 vile cu 3 camere. Gata, dă-mi și pe aceea, să vedem cum gândim și pe aceea. Deci o altă problemă, dragilor, este asta în care, iată, mă propune eu. Pierdeți 37. Să ștept 37, da? Da, pentru că... Lasă-mă așa, lasă așa. Deocamdată scriu după la trei, bine de sub. 7 vile. Da. Și câte camere? 7 vile și 45 de camere. 45 de camere. Facem cu 7 vile. Facem camere. Cele 7 vile. Pentru că 45 și aproape de 60. Deci tu vrei să mă duci toate vilele acolo să fie de 7, da? Da. Uitați-vă, am dat pe una lui. Deci fac cele 7 vile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și presupun că toate ar fi cu câte? Câte? 7. Pun 3 jos, cum am spus, și nici 4 sus. 3 jos. Și 4 sus. Presupunem că... Deci presupunem acum că toate sunt, toate sunt de 7. Presupun că este doar o cameră. Nu. Noi presupunem până la capăt și vedem ce ne îndoră, ce ne suntem. Da. Da? Deci presupunem că toate vilele sunt cu 7 camere, da? Deci eu le-am urmat toate 7 câte mi-ai spus că 40 e mai aproape de nu știu cine. De 60. 40 era mai aproape de 30. 45 are 5 în plus. 45? Are 5 în plus. Deci, oricum tu știi ceva, dar o să discutăm noi foarte bine dacă. Eu merg prin mâna ta, că toate să fie de 7, da? Da. Uite, pun 4 deasupra. 4. De desubt 3. Așa, și 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Băi, câte sunt în toate acum? Câte sunt? 33. Vă să le numărăm. 7 cu 7 cu 7. 7 cu 7? Da, nu știu. 7 cu 7. Nici eu. 69. 69, cred.
Zici și tu, dar hai să facem probă, să vedem. 7 plus 7 plus 7 plus 7 plus 7. 14 de 3 ori. 14 de 3 ori. Da, cred că mai rămâne și ceva. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 1, 7. Da? Deci ai zis-o de aici, face un 14. Ăștia doi fac iarăși un 14. Așa zicem. Plus, plus ăștia doi iarăși un 14. 7 ori să mă transform în 3. Nu, nu, și lăsăm și pe 7 ăsta. Și de cât fac în total? 14 plus 4, 28. Aici face 28. Plus 8, plus 14, 36. Deci face? 36. Ia să vezi tu. 36. Nu, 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 spune, vezi-o dacă ai scris, sunt eu o greșeală. 28 și cu 14. Hai, să zicem așa. Păi, 18, să putem nici eu. Cât dintre trebuie uitați să facă 10? 2. Ia, de aici, păi, la mine. Și s-au făcut 30 aici. Nu? 30 plus 10, 40. Și a rămas în locul lui? Plus 2. 42, da. Deci cât este corect? 42. Și problema e ce plus 7. 5. O secundă. 42 plus 7. 49. Asta e, am descoperit că face 7 ori 7 și e dat cu 49. Și acum nu ne dă rezultatul. La camera. 45, dar 49, peste. Peste, foarte tare, peste, cu cât peste? Cu 3. De la 40? Cu 3. De la 49 până la 45? 49 până la 45, 49 minus 3? 49 minus... 9 minus 3? Nu, 49, hai să vedem. 49 minus 45, când ai dat o problemă. Cât face 49 plus 45? 4. Asta e treaba. Deci sunt 4 în plus. Așa trebuie să șterg un 4. Șterg un 4. Și-a rămas? Face calcul. 7, 14 plus 14, 28. Așa 28 plus... Plus 14, 42 plus 3, 45. Este excelent! Deci deodată am răspuns... Deci că la final se cred că fă în 3. Așa este zis, mai bădând că trebuie pus mai 3 și numai cu 7, dar eu nu știam de ce am pus peste tot, am văzut cât am depășit. Am depășit cu 4, am șters pe 4 și iată răspunsul corect. Este sau cu camere. Da? Și răspunsul corect este câte vile din astea sunt? 7 vile cu 7 și o vile cu 3. 6 vile. Am 6 vile cu 4 cu 7 camere. 6 vile cu 7 camere. Și una vilă. Și una vilă cu 3. 3 camere. Foarte tare. Foarte tare, foarte puternicești. Important este când scădem, fii atenți că spune prietenul nostru. Când scădem, trebuie să ne dea 4, 8, 12, ca să fie că tăiem 4, fie că, ce facem? 7. Fie că adăugăm 4. Deci trebuie să ne dea 4, 8, 12, din 4 în 4. Întotdeauna trebuie de aici, cât ce-o dat? 16 4 dat. Și aici câteodată, un singur 4. Deci trebuie să ne dea tot timpul la compunerea problemei de 4 în 4. Echipe de 4. Echipe de 4, da? Foarte important. Pentru data viitoare, mâine, da. Îmi iei 8 vile. Ca să nu mai fie confuzia asta. Deci 8 vile, tot cu 3 camere, și cu 7 camere. 7? Da, totul. Da, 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 ca să nu fie confuzia asta. Deci, sunt două file în total. Vom face 8 cerculețe. Da? Vom face 8 cerculețe. Și vom repartiza numărul de camere pe care îl fixezi tu. Da? Așa fel încât
să ai și camere de 3 și camere de 7. Tu răspunzi ce număr de camere vei da ca să meargă problema corect. Acum am descoperit că trebuie să-ți dea diferența tot timpul de 4, echipe de 4. 4. Așa, ca să poți așa cred că se poate face problema. Și acum, am să fac cu niște oferte, niște scădere. Băi, ce-mi plac astea, o să vezi toată astea. O să-ți placă de ține. Mario, uite, vreau așa să facem următoarele operații. Deci să se facă următoarele operații. Să spunem așa. Minus 25 plus 17 minus 19 plus 100 egal. Deci 13 minus 25 plus 17 minus 19 plus 100. Ești un pic trist. De ce ești trist? 18 plus 13, pentru că 13 nu s-a descurcat cu 25. Deci 13 nu se descurcă cu 25. Nici 17 cu 19. Dar este mult puternic. 100. Hai să-i pe ăștia, pe toți, să-i aducem în față. Ăștia care sunt cu plus, parcă ar fi din Poate stai, va fi foarte tare. Și dacă faci mascăterii, da? Deci datoriile se dă cu minus. Fii atent. Datoriile se dă cu minus. Și pe buzunare se dă cu plus. Faci grămadă mare. Scoți de toate buzunarele și ia se pui la un loc. Așa, da, deci 13 plus 17, adunăm 17, punem un grad plus 100 și minus 1. Minus 25 și minus 19 egal cu. Să vedem cât face aici. 13 cu 17 cu 100. Ușor. 100 plus 17. Eu zic să-i adunăm pe ăștia și turmă cu 100 la sfârșit, nu? Nu vrei așa? Nu, nu. Nu faci mai ușor. Cum faci? 17 îl adunăm cu 100. Așa. 17. Bun. Zic, era așa. 13 plus 100, 17. Cum ai zis tu, cum mi-am primărat ta? Minus 25 și minus 19. Egal. Da? Egal. Acum. 100, 100 plus 17. Deci aici este 100. Ai 13? 17 plus 13. Așa. Cât faci? Oare să vedem. E egal. 117 plus 13. 3 îl punem la 7. Face o 10. Așa. Egal cu 30. Deci deodată 130. 130 vine foarte tare. Tu ai zis 10 aș cu 10 a făcut 20. Băi, dar foarte repede ai făcut 6 cu 7 ai făcut 10 și ai zis 130. Foarte important. Deci eu faci 130 scăzut și un 25 și pe mă scăzut și un 19. 25 pe mă scădeam și un 19. Egal. Cum ai de gând să faci? Aș aduna pe 25 și 19. Deci îți vine mai ușor să-i adun pe lucru și îți scapă odată tot, nu? Da. Deci pe 25 cu 19 i-ai aduna întâi. 25 plus 19. Cât faci oare 25 cu 19? 34. 40. 40 și? 44. 44. Foarte bine. Tu cum ai gândești aici? Eu sunt mai puternic. Dă-mi un 1. Făcut 10 ani.
4, 10 asta trece la 10 și cu 20, cu 10 și 30, cu 10 și 40, 44. Dar asta e, asta e discăzut toate din suma toată. Deci va fi egal cu 130. Va fi egal cu... Minus 44, așa trebuie să zic. 130 și minus 44. Egal cu... 96. Tu știi, tu răspunzi. 96, cred. E bine? 96? Mm-hmm. Hai să punem unele sub altele, că facem mai bine. Okay. Deci 130 minus 44. Și 40. Cine? Aici, aici el se descurcă? Mm-hmm. Din zero la nimic ăsta. Da. Ce faci? Ce la vecină. La vecină. Ai ceva aici? Da. Are. Și luăm o 10, că e la 10. 10 minus 4, 10 minus 4, 6. Corect. Și... eu rămas 2. 2 minus... 4, 2 minus 4, nu se poate. Nu se poate. Poate la vecinul. Vecine, ai ceva? Are. A, desigur că e 200 lui 3, 100 minus 40, 60. Și cu 20 care au rămas 62. Nu, atenție, că sunt 10 aici. 60 cu 20, 6 și cu 2, așa cum ar veni 6 și cu 2. 6 și cu 2. Așa. 6 și cu 2, 8. 80. 86. 86 face. Atenție, hai să mai facem o dată ca prietenii noștri să înțeleagă bine că tu ai înțeles corect aici. Deci, 4 din 10, 4 din 0 nu se poate, s-a frumutat. O rămas aici 20. 2. Da? 20. 6. Și, practic acum, 120 am aici. Scăzut 40. Din 100 ai scăzut 40. Și ți-a rămas 60. Și cu 20 de aici, că la 10 îi discutăm, fac 80. Pe scurt zice așa, 4 din 10 te-ai împrumutat, 4 din 10, 6, și cu 2 ăsta, la 10, face 8. 86. Tu ai dat 96. E fost, te-ai grăbit un pic, dar faci 86 corect, da? Pentru că din 120 a scăzut pe 40 ăsta. Foarte important. Care e noutatea să-i spun prietenilor noștri? Ce trebuie să le facă prietenii noștri? Trebuie să dea like. Asta e, voi like și share odată. Pentru că noi am descoperit o șmecherie. Când nu se descurcă în ordinea în care sunt numerele, va de la vecină și... și aduce pe toți în față. Ia aduce pe toți cei care au cu plus. Cei cu plus îi adună și cei cu minus. Dumnezeu și pe cei cu minus și nu-l strage din totalul, din gravata mare a celor compus, scădem datoria pe noapte, da? Deci răspunsul corect este aici, cât? 86. Ei, să te văd așa. Ia să vedem. 19 minus 29 plus 38 plus 38. 38 minus 48. Minus 48 plus, plus 57 minus 67 plus 50. Plus 50. Egal cu. Egal cu. 13 minus 20, 9 minus 9, 0. Cum faci tu acolo? Pentru că noi la fel de putem ridic. Am înțeles, dar ce faci la 10? Că nu se din 19 și scădem 29, e grav. Se descurcă? 38 plus 9, 13. Cum? 38 plus 19. Aaa, te întâlnești aici, da? Da, da. Deci 19 plus 38 plus... plus 57. Asta? 57 plus? Plus 50. Plus 50, corect. Deci, ai văzut când nu merge treaba și
ce zici tu? Hai să mă întăresc aici, că nu merge. Și tot ce ai compus, ai pus în primul alt. Și în plus 50. Da. Și acum, minus toți care urmează, care sunt cu minus. Minus 29, minus 48, minus 67. Egal. Deci, adunăm cei 19, 38, 57, 50. Ăștia, nu puteți, faceți prea mare. Deci, 50 plus 57, 107. Deci, de aceștia ai făcut 107. 107. 107. Hai să-i vedem și pe ăștia. Plus 38. Vrei să faci pe ăștia? Plus 38. Da. Plus 19. Bun, 107 plus 38 plus 19. Și unele sunt bazele. Preferi așa, da? Da, da. 107, mi-a numărat, da. 7 plus 9. Și plus 19, da? E bine cum le-am așezat? E, da. E bine. Dacă puneam unul mai stricat, mai dreapta era bine? Nu. Nu, era greșeală. Mare greșeală. Deci le punem neapărat unități sub unități. 10 sub 10. Sute sub sute. Și acum? 7 plus 8. 7 plus 8. Luăm din 7, 2. Așa, când vrea asta să fie fericit, a făcut 10. Am făcut 10. Din 7 mai rămâne 5. Și cu 10 aceea? Și cu 10 aceea. Și cu 10 aceea o punem la 3. 30. A, tu o duci așa pe 10 asta. O duci aici, da? La 30. La 30, da? Dar sunt acum la 100. Acum la 100, la 10. O secundă. Hai să terminăm așa. Deci 7 și 8 cât îi face? 7 și cu 8. 5. 15. 15. Foarte bine zis. 15, da? 15. Deci ăștia doi. Și acum tu gândești așa. 15 ăsta să-l scrii ca fiind o 10 plus un 5, da? 10 plus un 5. 10 asta, du-te la cifra 10, lor. Și acum au rămas 5 și cu 9. 5 și cu 9, 5 cu 9, 14. 14. Adică 14 înseamnă o 10, încă o 10 plus 4. Încă o 10 plus 4. 10 asta care au apărut din nou, unde s-o duce? E 10 asta. Pe culoarul de la 10. Așa. Și aici punem mai departe la unități. Da. Da? Nu mai departe. Egal. 48, 117 plus 48. Stai, lasă subire. Lasă. Să discutăm cu 10-le. Pe culoarul ăsta a 10-lor, câte 10 au apărut acum? I-am făcut 30 plus 4 plus 10. Plus 10, 30 plus 10, una din ele, fac 40. Plus 10 plus 40 plus 9, 10. Câte 10 am adunat? Câte au venit aici pe culoarul ăsta? Câte vin? Cu una, una aici, una aici. Păi, acum facem cu 10. Așa, păi, hai. 10 asta și cu 10 asta. 10 plus 10, 20. Și cu 30 aici. Am trimis 10 la 30. 10, 17. O secundă. De la 100. Lasă-mă pe 100. 100 rămâne mai târziu. Noi cu 10 să lămurim. De 10 asta au venit aici. 10 cealaltă au venit la 30. Și cât au făcut? 40. Și cu 10? 10 plus 40, 50. Și cu 10 asta? Și cu 10 asta, 60. Asta era. 60. Și la sute să fii sănătoasă, că urmau 100. 100. Deci toată suma asta fac 164. Am fost supuși la o muncă extraordinară de ea. Pentru că n-am avut numai două numere, am avut trei numere. Aici a fost marea dificultate. Și tu ești așa. Hai cu două să mă despre. 7 și 8 fac 15. Adică o 10 și un 5.
10 asta fuge la 10. Și a rămas numai 5. 5 se duce să aducă să aducă cu 9 și face 14, care înseamnă încă o 10 și un 4. 10 aceea fuge pe linia la 10 și la unități punem mai 4. Da? 4. Și acum, cu unitățile am terminat. Dar ce e important că trebuie să cu 10 să o rămâne? Pe culoarul 10-lor. Și ai zis așa. Aici n-am, dar mai jos am. 3 10. Și cu una din 10, am făcut 4 10. Și cu 10-a cealaltă, am făcut 50. Și cu 10-a de aici face 60. 60. Și am terminat și cu 10 asta. Cu sutele, doar o singură sută, deci face totalul de aici, face 164, 164 minus. 164. Da? Egal 164 minus 29, minus 48 și minus 60. Da, foarte tare. Ca să nu mai scriem. Să nu scriem repetat atâta. Să le adunăm pe astea care sunt datorii, le adunăm și scădem din toată suma, da? Foarte tare. Ai 40 cu 60, 100. Ah, tu te duci cu 10, foarte repede. Da, deci aici de 2, se fac 100. Așa. Mai ajută-mă. Tu ai de ghiți. Da? Și 29, 120. A, te duci pe 10. Și cu 20 de aici, numai la 10 adunate, fac 120. Bun. Acum să vedem și unitățile. Unitățile, 7 plus 8. Da. Dacă 7-le n-ar da, dă 8. Deci dacă 7-le zgârci și nu vrea, îi dă 8, da? Dar, de regulă, el mai puternic și cere de la el și îi dă, nu? Da. Da. Acum, 7 minus 2. 7 minus 2 este egal cu 5. Pentru că i-a dat, tu gândești așa, i-a dat 2-ul și-a rămas el cu 5. Și ai făcut 10. 10-a și cu 5. 10-a și cu 5. 15, da? 15. A, așa. Deci ar mai veni plus un 15. Adună. 44. L-am pus, am terminat-o cu 10. 15. Și mai este un 9. Am făcut 48 plus 67. Da. 40 plus 60. Am făcut-o. Și cu 20 fac 120. Am urmărit-o. 15 s-a făcut din ăștia 2 și mai este și un 9. Și l-am pus. Și de ce am pus-o la 40? Nu, că ai terminat cu 10. Deci. Da. Ai terminat-o. Și acum ar fi 10 asta care se duce la 120 și face pe 120 plus 10 plus 5 plus 9. Adică face 130 și plus 5 cu 9. 5 cu 9. Da? Plus 5 plus 9. 5 cu 9 face cât? 15 cu 14. Așa, care înseamnă 10 plus un 4. Și fac în total 110, 130 cu 10 asta fac și 140. Și cu 4. 140 plus 4, 144. 144. Și asta este datorie pe care o să o vedem. Așadar, din 164, deci egal cu 164, minus 144. Am pus un spate, cred că merge mai repede. Și scădem. 4 minus 4. 4 minus 4, 0. Da. Trebuie să scriu și tu, sigur că da. 6 minus 4. La 10. La 100. La 10. La 10. La 10. Fac 6 minus 4, 2. 2. Da. Și la 100? La 0. 0. Nimic. Și atât rămâne răspunsul corect la 20. La toată socoteala asta, 20. Bravo, Mario. Da? Iată, foarte interesant.
foarte interesant, am avut această lecție deosebită. Care e greu pentru el, domnul profesor, cel din clasa 1, se numește un copil din clasa 1. După două luni zile la clasa 1 suntem și iată, noi facem efortul ăsta. Mare lucru este ca să se sesizeze că nu se poate și se aducă pe ăștia care s-au pus în ajutor. În clasa, noi am găsit în clasa a patra. Exact. Da. No? Dar s-au făcut în clasa a patra problemele dintre astea. Deci, în clasa a patra, pentru că aici trebuie să înțeleagă el că pe ăștia cu pus adunat. Asta este salt extraordinar. Pe ăștia cu pus adunat într-o parte și aia cu minus în altă. Și spune, nu mă scade eu pas cu pas. Ce adun? Vedeți, el acest datoria să adună? Sigur. Clasa întâi, deci este un salt extraordinar. Este o dovadă a faptului că acum este și o ieșiță asupra semnul algebră. În ascuns, asta fac. Minus, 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 adunat. Iar dumneavoastră și face un minus mai mare. Un minus mai mare, corect. Deci minus, fără să facem să impunem asta. Corect. Dar prin acest joc, reușesc practic să mă duc cu semnul algebră încă din clasa. Corect, copilul ăsta a înțeles că datoria se adună. Asta este spectaculos. Să semnul. Da? Extraordinar, Mario, bravo. Da, deci tu nu-ți dai seama ce câștig. Domn profesor are câștig, meritul dumnealui pentru că are răbdare și cu tine că ești super fain. Copiii învață. Și tu ești foarte deștept. Bravo! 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 Rămâne ca temă să termin problema asta cu o fine, cu 37 fine, să faci două probleme. Două probleme. Două. 10 minute. 10 minute, gata. 10 minute, nici nu contează încât. Poți să faci într-o oră. Dar e important să înțelegi acolo că dai numărul de camere și scazi, trebuie să-ți rămâne de al de 4. Aha. Aici e toată filozofia. Exact. E diferența dintre 7 și 3. Asta e diferența dintre 7 și 3. Dar de asta... Dacă rămâne 4, nu iese problema. Ai uitat să dai un exemplu? Asta. Repede, Mario, până închidem camera? Da. Ia-te. Un exemplu din numeri de camere. Așa, privind. Cât e divizi, domn profesor? 8? 8 zile. 8 zile. Zi un exemplu din numeri de camere, ca să mă prind eu că ai înțeles. Nu poate să spun doar că trebuie să iau numărul maxim de camere, 3 ori 8 și... Da, 24. 3 euro. 24. Și? 3 euro, 24. Și mai pui ceva. Cât pui? Pun... Cât? 58. 24. 24. Cred că a vrut să facă 7 euro în momentul ăsta. 7. Nu. Se gândește el. Puteai să pui un 4 sau 2 de 4. Exact. Noi așteptam să pui... Da, noi elimineam... 7 ori... 24 plus 4. 8 ori 3, 24 plus 4. Un 4 sau plus un 8 ca să... Să fii sigur. Da. 5 euro. Oricum. 5 euro. Da. Rămâne problema. Te gândești că... Nu se poate ca în scurt timp să facem. Așa să este o problemă foarte dificilă. Pentru el. Foarte dificilă. Dificil. O să insistăm până când înțelegem bine mecanismul metodei acestea a face ipoteze. Că suntem undeva la jumătate... Nu nimic, înțelegem. Sigur. Hai, așa, dragilor. Nu uitați să dai like și share la pro.